Odată cu venirea primăverii, piețele din Timișoara sunt pline de fructe și legume de sezon. Timișorenii vin în piețe pentru a-și cumpăra tot ce le poftește inima. Sunt proaspete, sunt culese de dimineață sau de ieri, foarte frumoase. Este ceapă, usturoi, spanac, de toate. Ce v-a atras atenția? Cu ce ați vrea să plecați acasă de aici? Păi am luat ceapă verde. Ceapă verde și să mai mă uit să văd ce mai îmi trebuie. Vă era dor să mâncați verdețuri? Da, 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 bineînțeles. Urzâci, măcriși. Piețele din Timișoara au fost luate cu asalt. Verdețurile și fructele iau ochii trecătorilor și cine se poate abține să nu cumpere cât de puțin. Munca din spate este una asiduă, dar verdețurile sunt culese cu mult drag. Vine că muncesc mult, domnule. Vin, mă duc și le adun și le aduc. Ăștia zbiu, sunt singurile care zbiu. Dumneavoastră, ce aveți pe taraba aici? Am dragavei, am urzică, am leurdă. Op. Și toate le cultivați sau le culegeți dumneavoastră? Le culegem. De unde le culegeți? De la Goice. Din pădure sau de unde? Din pădure, da. De la Bazoș. Vă treziți zi de dimineață sau cum se întâmplă? La 5 ne trezim, ne ducem și le adunăm, că acum am ajuns cu ele. Și nici bine n-am apucat să le puneți pe tarabă, că le și vindeți, văd că. Da, da. Postul Paștelui a început, așa că mai cu seamă timișorenii se îndreaptă către fructe și legume. Este cel mai bun mod de a susține economia țării, de a avea grijă de acești oameni care muncesc și sunt produse care eu nu consider că sunt sănătoase. Și astăzi ce ați cumpărat? Urzici, dragavei. Unii timișoreni nici nu vor să audă de supermarket când vine vorba de legume și fructe. Piață din piață, pentru că la supermarketuri sunt pline de pesticide. Orice vine, începând de la fructe, la legume, toate sunt. Așa mai bine iau de la țărani, că și ei mai. Și muncesc pentru el. Exact, exact. Dar încă foarte greu și foarte mult. Timișorenii încearcă să și negocieze la tarabă. De multe ori, producătorii locali le mai strecoară câte ceva în sacoșă, drept recompensă de fidelitate.